În primul rând, vă mulțumesc că sunteți într-un număr atât de mare aici, alături de noi. E o zi de primăvară cu totul specială, Ziua Internațională a Femeilor. Celebrăm nu doar frumusețea și puterea, ci și darul extraordinar de a dori viață, speranță și iubire. Astăzi nu avem doar numai o expoziție, ci avem o colecție de povești. O colecție de povești despre speranță, curaj, despre puterea de a merge mai departe, indiferent de obstacole. Infertilitatea nu este doar un diagnostic medical. E o călătorie dificilă, mai mult sau mai puțin prelungită. E un drum presărat cu emoții intense, îndoieli și încercări repetate. Este o provocare. De multe ori acest drum este greu de povestit în cuvinte și de aceea astăzi aici avem arta ca un limbaj universal al emoțiilor. În clinica noastră am fost martori la nenumărate astfel de povești. Am văzut suferință, lacrimile, frământările și acele momente de neuitat în care speranța s-a transformat în realitate. Am văzut puterea extraordinară a celor care nu au renunțat și mai ales am învățat cu toții că miracolul vieții are multe forme. Vă mulțumesc pentru că sunteți aici, pentru că alegeți să vedeți dincolo de cifre și statistici, pentru că vedeți oamenii, vedeți emoțiile și speranțele în spatele acestor povești.